Răspunde-mă că te sun. Eu sau eu? Stai un pic, nu! Bine, mă. Vezi că stai că mă sună cineva. Alo. Alo, mă auzi? Da, mă, te aud. Unde ești, mă? Uite, 14 la masă, beau o bere. La care masă? Băi, nu știu. 14. Aici, la un gol. Aici, un gol, că sunt pe gol la mă. Păi vină. Aolă, stai că vorbeam invers, la râziți. Pardon, mă știu, hai așa, că am mers și pe aici. Mă știi unde, mă? Băi, aici mă sunt. Uite, băi, cum ai păsat, bă. Da, mă, păi l-am băgat eu cu Florin. Păi nu știam, mă, că nu dă bine. Ce faceți, mă? Ieșim la o bere? Băi, ieșim, da. Una la gar sau una la masă? La ce oră? La 1 fără 2 jumate, e bine? E perfect. E corect. Dar nu cred că pot să ajung la tine. Atunci la 1, la 3 și un sfert. Da, să beau și eu până să vedem. Hai, bagă. Stai să beau și eu. Ce dracu să mai avem, că mi-ar un pic de baterie telefonul. Urge puțin. Bagă-i telefonul la încărcat, nu mai are baterie. Lasă-l, bă, pe încărcător. Stai să caut încărcător. Ia-o pe aia. Hai, mă, bagă-i baterie. Lasă-l, mă, bateria. Băi, s-a terminat bateria. N-are, mă, nimic, las că-mi fiu. Hai că mă joc, să mă joc. Stai, ce faci, băi, am luat cu aparatul foto. Merge bricheta asta. Nu știu, mă întreabă. Are gaz, o rămâsă, parcă. Stai, mă, că s-a prinde de aici, mă. Uite, mă, că are gaz. Nu mai vine. Da, bă. Băi, stai să-mi iau și eu țigare. Nu știu, bă, mă striga unul pe Facebook și nu văd. Stai să... Dă-i un bun. Stai să iau țigare de pachete. Așa, să stai focul la pachetă. Dă și tu un like la pachetă. Hai, mă, să faci focul la pachetă. Ia-mă și bricheta, dă-o drept, să nu se face fără brichetă, care sens doar ăla strigat. Păi nu pot, că e prea strâns. Da, băi. Auzi, bă, ce te-a dus pe ăștia pe Erodia? Când? Da, m-a făcut 2 zile. Unde eram și? În BC-o mâncat. Sacra mare, sacra cea zburătoare cu directoare. Da, băi, că știu. O părită lângă pachetă de țigări, să o oprească Dumnezeu. Bă, gata, nu te Hai că l-am pierdut pe unul pe țeavă. Ce mai zici? Ce dracu, cu imobiliare de-astea, cotețe de prin WC-uri astea. Cotețe de WC-uri. Tu cu ce? Bă, pe tot cu de-astea am niște clienți. Tu ești cu de-astea de bătrân, cu... Nu, vroiau unul. Tu ești cu cavouri, cu... Vroiau unul, un cadou fără capac, știi, dar... de-alea cu lumină. O să faci de-alea cu... Am unul de la ca pe discotecă. Proboscoape, cu de-astea. Are și tobosport. Cât consumă? Bă, nu știu, depinde cât poți să bagi în el. Acum depinde de morți. Că ai 4 morți, intră în el? Intră și consumă greu la vreo 7 bucate. Nu știu acum să vedem, depinde cum e, biodegradabil, cu celofan cu asta. Băi, vezi că te caută cineva. Trebuie să fie biodegradabil. Cred că te caută cineva. Răspunde, te rog, la telefon. Răspunde, băi, la pachetul. Vreau baterie, da. Păi pune, bă, baterie de-l rec. Trebuie să fie biodegradabil. Ioane, stai, mă, că vorbim la asta cu baterie. Ia cu ăla, că la ăsta e baterie. Și ce zici, băi, păstine, ne-am luat de afacere? Am mă, sau? Facem doar pe de cur, depinde, întrebăm pe ăștia pe mărimi. Da, depinde de care. Să faci, să vedem, să facem de-alea de plută sau de plastic? Bă, de plută le facem, că e biodegradabile, dă-le dracu. Ala o să miroasă urât, mă. Nu, mă, că le fierbe ca pe ceai, dă-i încolo. Și de-aia miroase urât. După aia trebuie să facem o șmecherie. Păi după aia le punem dopul. Nu, că dacă îi fierb, după aia trebuie să ducă la toaletă. Nu, bă, că le punem dopul, stă acolo la o mezeală cu plata așa și mai putem. Și vedem la cadou, vreo 7 ani. 6 ani, după aia facem facem biogaz, facem o centrală la Sibra. Facem biobun, că trebuie înainte de casă. Bine, hai că te mai sunim. Hai că vă...